распустился. Я вас прошу подойти к нам и представиться. Браво! Bună ziua! Eu pur și simplu am auzit că cineva solicitase ea reprezentanții Parlamentului. Mă numesc Ana Țurcan, sunt de la Democrația Acasă. La noi tot s-au adresat mai mulți cetățeni cu amenzile excesive și noi considerăm că omul, chiar dacă și-a greșit, o astfel de amendă este un genocid. O greșit omul. Se întâmplă, o lunicată. Știu că mulți nici nu au avut nicio treabă, nici nu au auzit de, pur și simplu s-au trezit cu amenzi. Dar chiar și dacă omul a greșit, o amendă de 500 de lei, de 1000 de lei, omul îi pedepsit, omul înțelege că mai nu o să facă așa, dar amenzile astea de 30.000 astea te distruge. O casă în sat, în satele mai îndepărtate, costă 30.000. Astăzi, tu pe om îl omori, tu pe om nu-l pedepsești ca el să învețe mintea altă dată, tu pe om îl omori. La fel și amenzile astea excesive pentru conducerea în stare de ebrietate, spuse nu întotdeauna corect și am avut și cazuri când omul a primit amendă și s-a sinucis după asta, de la asta statul nu a câștigat nimic. La fel nu o să câștige statul dacă executorii o să execute oamenii care au numai o casă și un gard, da? O casă într-o localitate îndepărtată. De asta eu aș invita reprezentanții care grupului dumneavoastră să meargă cu noi, să ridice, să scrie o petiție care noi o să încercăm, o să o citim în plenul Parlamentului, ceva să facem. Ați depus, da? Da. Mergem acum și ne ridicăm sus și mai discutăm. Nu, asta nu-i PR, nu vă spărați, asta e pur și simplu că am și eu rude în vârstă, cineva care o suferit, care nu rude, care sunt prieteni, care tot o suferit și cunosc situația. Nu-i pentru PR. Мне 80 de ani să-i pui 40.000 amendă, asta e rușine, măi! Rușine! Pentru ce? Pentru dânsa, pentru dânsii! Nu le ajunge bani, nu le ajunge, dar oricine nu le ajunge bani, capătă 200.000, nu le ajunge oare? Mai băstați de-al de Maia Sandu. Da! Своей дрожи не